Slavă lui Dumnezeu stă în ascultarea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dacă îmi dai voie, vreau să încep cu o rugăciune. Tatăl nostru, Dumnezeul nostru, în această dimineață, vreau pentru fratele meu, vreau pentru sora mea, prin bunătatea ta, să-i dai pace. Să-i dai pacea ta în inima lui. Să-i dai pacea ta în inima ei. Și să ne dai lumină. Să învățăm să cunoaștem mai profund căile tale. În numele lui Iisus. Amin. Imediat continui cu ce s-a întâmplat cu Sephora, dar aș vrea să încep să spun acel verset care e foarte cunoscut din Osea, care zice, unde Dumnezeu zice prin prorocul, poporul meu pierde din lipsa de cunoștință, fiindcă ai lepădat cunoștință. Cu alte cuvinte, poporul este distrus pentru că nu știe unele lucruri care ar fi trebuit să le știe. Poporul este distrus de lipsa de cunoștință. Poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Și mai departe zice, fiindcă ai lepădat cunoștința. Cu alte cuvinte, nu cunoști pentru că ai lepădat momentul unde trebuia să înveți anumite lucruri. Și pentru că nu știi anumite lucruri care trebuia să le știi, ești distrus. Și în acel context, Dumnezeu nu zice că intervine. Pentru că intervenția lui era momentul când vrea să-ți înveți anumite lucruri. Dar dacă tu le lepezi, vine momentul unde te afli într-o situație unde nu știi anumite lucruri care ar trebui să le știi. Și de acolo vine suferință, înfrângere, eșec și așa mai departe. Deci este o problemă extrem de importantă să știm cum lucrează Dumnezeu. Să învățăm căile Lui. Și avem la capitolul 13 în Cartea Judecător o frază acolo care va reveni de-a lungul Scripturii ca o modalitate prin care Dumnezeu lucrează, la care vreau să ne uităm cu atenție. Dar ieri am ajuns totuși la un episod unde aș vrea să spun anumite lucruri care să ajute pe frați, dar mai ales pe surori. Pentru că am întâlnit această gândire unde, din punct de vedere spiritual, pentru că bărbat este autoritatea, unii au ajuns să creadă că femeia nu are nicio greutate și nicio autoritate spirituală. Unii, de exemplu, cred că, de exemplu, o femeie nu se poate ruga pentru un bolnav. Alții cred, de exemplu, o femeie n-au nicio autoritate, de exemplu, să poruncesc la durile rele. A fi sub autoritatea bărbatului nu înseamnă că au zero autoritate sau zero putere. La fel cum faptul că bărbatul este sub autoritatea lui Hristos nu înseamnă că are zero putere sau zero autoritate. Înseamnă doar că este supusul lui Hristos. Când e vorba de noi bărbați, înțelegem asta, când e vorba de supunerea noastră față de Hristos. Dar nu știu de ce unii gândesc faptul că Dumnezeu zice bărbat este capul femeii și înseamnă că femeia are zero autoritate, zero putere, nu este biblic, este foarte foarte rău. Dar am zis, vreau să zic un cuvânt mai dur, dar hai să mă controlez un pic. E foarte rău să ne gândim așa. Trebuie să citim Scriptura fără ochelari. Iată că Moise, deși Dumnezeu a vorbit cu el,
Există anumite lucruri care el ar fi trebuit să le știi. Și despre asta Dumnezeu nu a stat de vorbă cu el. Și iată că în timpul călătoriei, Exod 4:24, într-un loc unde a rămas Moise peste noapte, apropo de noapte, ok, hai mergem mai departe. L-a întâlnit Domnul și a vrut să-l omoare. Nu avem detalii cum se întâmplă asta, dar Biblia zice așa, versetul 25. Sefora a luat piatra ascuțită, Sefora, fata preotului. Fata preotului. Și se pare că Ietro a învățat că nu avea băieți Ietro. Și se pare că a învățat anumite lucruri la fetele lui. Sefora a luat o piatră ascuțită, a tăiat împrejur, a tăiat prepuțul fiului său și l-a aruncat la picioarele lui Moise, zicând, tu ești un sor de sânge pentru mine. Și Domnul l-a lăsat. Wow! Aș vrea să spun un principiu la surori. Când bărbatul, dintr-un motiv sau altul, nu poate acționa ca și preot, că e paralizat, că e sufocat, că nu poate dintr-un anumit motiv sau altul, soția lui ar trebui să-și ia responsabilități. Și nu să zică eu sunt femeie. Pentru că asta ar vrea un mod de gândire care am întâlnit. Astfel de oameni ar spune, sora Sefora, nu te baga. Asta este între Dumnezeu și Moise. Tu erai acolo când a vorbit la Oreb cu el? Pe nu eram. Tu erai acolo când i-a vorbit? Pe nu eram. Pe nu te baga, sora Sefora. Stai acolo și uite-te frumos cum un suflet moare înainte de vremea lui. Că nu-ți faci treabă, dar stai acolo, că zicem noi. Am fost un pic ironic, dar cam așa sună unele învățători care le-am auzit și nici nu-mi venea să cred ce auzeam. Zic, pe ce planetă suntem? Și dacă ești supărat, fratele meu, aș vrea să citești acest text. Fără ochelari. Ce face Sefora aici? Taie o carne și curge sânge și aruncă sânge la picioarele lui Moise. Și Biblia zice, Domnul a lăsat Moise. Domnul nu a zis, nu. Trebuia să fie un bărbat să taie aici. Nu contează, nu se primește așa ceva, nu. Scuze, Biblia zice clar. Domnul l-a lăsat. De ce? Că Sefora înțelegea lucrurile spirituale și înțelege ce se întâmplă. Vezi, Sefora nu a zis, Moise, ce să fac? De ce se întâmplă asta? Dar de ce avem problem? Nu. Când ea a înțeles anumite lucruri, a știut exact de ce Dumnezeu îi stă împotriva. Și s-a dus exact să rezolve problema. Și Dumnezeu l-a lăsat pe Moise fără nicio rugăciune. Și există momente unde nu rugăciune ne ajută. Și probabil te șochează pentru că știi că vorbesc foarte mult despre rugăciune, încurajez oameni la rugăciune, dar trebuie să-ți spun adevărul așa cum este. Rugăciune are o importanță extrem de mare și nu poate fi înlocuit cu nimic altceva. Totuși trebuie să înțelegi, sunt momente unde nu rugăciune te ajută, dar ce ai înțeles și ce știi despre lucrurile care trebuia să le știi despre Dumnezeu, asta te ajută în anumite momente.
Deci este moment pentru a se ruga. Dar există momentul unde trebuie să aplicăm ce am învățat din părtășia noastră cu Dumnezeu. Dumnezeu nu l-a avertizat pe Moise. Să-i spun, uite, vei avea probleme pentru că despre asta nu i-a vorbit. Pentru că despre asta trebuia să știe deja. Și asta ni se întâmplă și nouă. Când despre anumite lucruri ar trebui să le știm și nu le știm, ajungem în impas, în dificultăți. Ne rugăm și nu se întâmplă nimic. Deci este o problemă extrem de importantă și serioasă. Să învățăm tot mai mult despre cum lucrează Dumnezeu. Dumnezeu să te binecuvinteze. Și dacă am supărat pe câțiva frați, vă rog, hai să aplicați legea dragostei, da? Rugați-vă pentru mine dar încerc să ajut pe câțiva sau pe câteva. Când e momentul să-și ia responsabilitate sau rolul spiritual, să nu fie intimidate că sunt femei și că nu o să meargă pentru că sunt femei. Nu este adevărat. Este Moise în stare să facă tăierea. Ok, Moise, te rog, fac. Pardon, scuze. Dar Moise nu era în stare. Pe ce să lasă să moară. Când ea de fapt și exact despre ce este vorba. A făcut ce trebuia și Dumnezeu l-a lăsat. Hai să nu fim mai exigenți decât Dumnezeu. Hai să nu încercăm să fim mai sfinți și mai înțelepți decât Dumnezeu. Nu degeaba Domnul Iisus a zis, ucenicul nu este mai mare decât stăpân. De ce să spune așa ceva dacă nu știa că unii o să aibă o astfel de atitudine? Dar el a zis foarte clar, ucenic nu e mai mare decât stăpân. Așa că hai să respirăm, hai să fim smeriți și dacă Domnul acceptă acțiunea spirituală a unei femei, pentru că contextul cere acest lucru, hai să nu fim noi să ne credem mai înțelepți sau mai sfinți decât Dumnezeu. Într-un cuplu unde, de exemplu, el nu se roagă și ea știe că înțelege importanța rugăciunii, nu o să-l aștept pe el să se roage că să se roage el. Ea care înțelege, ea trebuie să se roage. Și apoi să se roage pentru ei că și el se înțeleagă. Dumnezeu să te binecuvânteze și mulțumesc că te rogi pentru mine, chiar dacă poate uneori poate ce zic nu e ceea ce crezi. E ok? Dar poți să te rogi pentru mine. Uite, Doamne, luminează-l că aici ce a zis nu este așa. Da? Asta nu e un lucru rău dacă faci. Mă ajuți, de fapt, dacă faci asta. Ok. Domnul să te binecuvânteze și surorile, luați exemplul lui Sephora. Și Domnul vă va asculta, Domnul va răspunde la rugăciunile voastre, la jertfele voastre, la închinarea voastră. Da. Nu aveți o mântuire de clasa a doua. Sângele care a mântuit bărbați și iartă pe bărbați e exact același sânge care vă curățește și pe voi. Aștept cineva să-mi zică contrar. Dumnezeu să te binecuvânteze.